Direcția Județeană de Sport și Tineret se pregătește de reorganizare. Procesul a demarat în luna noiembrie anului 2021, însă nu s-a concretizat până acum. Astfel, compartimentul de tineret va fi în subordinea Ministerului Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, iar cel de sport ar urma să fie alocat Ministerului Sportului. Ce spun reprezentanții din teritoriu despre această separare? Aflați din materialul următor. Reorganizarea efectivă a început în noiembrie 2021. De atunci tot avem speranța că, deci, o să ne despărțim. Compartimentul tineret va merge la Ministerul Egalității de Șanse, la doamna Firea, și Ministerul Sportului va rămâne separat, din câte știm. Deocamdată, situația juridică este cam dificilă, pentru că, bineînțeles că direcțiile județene pentru sport și tineret, tineretul au avut un patrimoniu, avea tabere, avea centre de agrement, și până se va face despărțirea propriu-zisă, ca să se vadă exact unde merg centrele, bazele sportive, unde merg centrele de agrement, comisiile din cadrul ministerelor mai au de lucru. Și deocamdată e incert. Noi toți speram că odată se va întâmpla, chiar dacă colegii nu sunt bucuroși de această despărțire, că a mers foarte bine, a mers foarte bine. Noi ne-am înțeles întotdeauna foarte bine cu sportul, chiar am făcut întotdeauna activități împreună cu sportul, deci acțiunile și activitățile noastre au fost cumva legate. Deci dacă tinerii făceau sport, sportul venea în întâmpinarea acțiunilor de tineret. Acum se completau, cumva. Se completau, da. Acum să vedem ce se va întâmpla. Noi sperăm că va fi bine. Eu sunt încrezător că în lunile următoare se va face această despărțire, se vor înființa cele două direcții noi, una de sport și una de tineret și familie, și își vor intra normal în activitate pe activitățile cu care ne-am obișnuit în acești ani, în cei 30 de ani de activitate, pentru că direcțiile au mai fost separate, și tineretul și sportul. Și împreună este o politică guvernamentală, fiecare guvern decide cum este organizarea ministerelor și cum este organizarea în teritoriu acestor servicii publice deconcentrate.